În anul 1989, românii au crezut că va fi mai bine, că va urma o schimbare importantă în bine. Nu a fost așa. La conducerea țării au venit tot comuniștii, dar cei mai răi dintre ei, cei care erau puși să devalizeze economia națională, acești oportuniști. Serviciile de informații ale României au fost destructurate și denigrate. În locul lor au fost puși oameni tot dinspre partidele politice, devenite între timp organizații de crimă organizată. Excroci care foloseau resursele statului român în interesul propriu. Ca și după ocupația sovietică a României din 1945, în țară, după 1989, au fost aduși la conducere cadre politice mediocre, care aveau doar interese personale. Personaje care în viața reală nu puteau să se integreze în societate au fost aduse să conducă țara. Sigur că termenul de conducere a fost dus în derizoriu. În momentul de față, PSD, PNL și UDMR întruchipează tot răul care s-a putut întâmpla României în ultimii 32 de ani. Toate partidele nocive care au condus România se regăsesc acum în aceste structuri politice incapabile să reformeze și să furnizeze prin statul român servicii de calitate. Acum 32 de ani a început destructurarea statului român. Au dat petrolul românesc. România dispune de resurse importante, însă ele sunt preluate aproape în totalitate de către străini. Aici vorbim despre o trădare națională, deoarece aceste resurse doar se află în România. Nu înseamnă că se și folosesc de către români. Noi am ajuns simplii locuitori ai unor pământuri și nu beneficiarii acestor pământuri. Partidele politice au cedat petrolul românesc către austrieci. S-a întâmplat acest lucru prin vânzarea către o firmă de apartament a Petromului către OMV. Compania austriacă nu a plătit nimic pentru acest lucru. În schimb, a primit o avuție de talie mondială. Vorbim de o industrie care se apropie de cifra de 15 miliarde de euro anual. Acești bani sunt acum puși la dispoziție de către români, deși aceștia doar muncesc. A fost nevoie să vină austriecii să ne învețe cum să facturăm, de parcă noi nu am ști cum să facem acest lucru. Au dat pădurile României. Companii austriece care la ele în țară nu mai aveau voie să lucreze deoarece distrugeau pădurile țării, au ajuns în cele din urmă în România. Au fost deschise fabrici gigantice care să prelucreze lemnul tăiat din pădurile țării. Jumătate din cantitatea de lemn prelucrată figurează ca și importuri, însă în realitate este vorba despre tăieri ilegale. Deoarece cifrele trebuie să bată în contabilitate, se întocmesc acte false. Fabricile austriece care prelucrează lemnul reprezintă un adevărat cancer pentru țară. Piața lemnului în România este de aproape 10 miliarde de euro. Cea mai mare cotă din această piață este deținută de 10% companii, toate cu acționari străini. A fost nevoie să vină austriecii să ne învețe cum să distrugem pădurile țării, cum să le tăiem și cum să ne facturăm. La aceste fabrici rămâne profitul, la români rămâne doar riscul penal și salariile de mizerie plătite. Au cedat gazul românesc din Marea Neagră. România dispune de resurse importante. Mari imperii s-au hrănit de aici de-a lungul timpului, de unde și interesul habsburgilor, țariștilor sau otomanilor de a se pune stăpânire pe noi. România dispune de resurse importante de gaze, atât terestre cât și în Marea Neagră. Vorbim despre o piață anuală de aproximativ 10 miliarde de euro. Românii au suficient gaz cât să asigure piața internă atât către persoanele fizice cât și pentru industrie, adică persoane juridice. România nu avea nevoie să deschidă exportarea gazelor din Marea Neagră, însă Europa avea pentru ca se pune asigurarea independenței energetice față de Rusia. Sigur că acest lucru ar fi însemnat ca România să extragă acest gaz și apoi să-l vândă scump către Europa. Nu a fost să fie așa. Partidele politice au comis un nou act de trădare națională. O lege făcută de companiile din domeniu a fost împinsă în Parlament de către PSD, PNL, UDMR și USR. Conform acestei legi, companiile străine primeau numai drepturi, românii primeau din plin numai obligații. Nicio condiție, nicio penalizare nu există pentru companiile străine dacă nu ar fi realizat proiectul. România cedase gratuit dreptul de exportare a zonei către Exxon, o companie americană. Aceasta a confirmat ceea ce noi știm, că există gaze în Marea Neagră. S-au plimbat puțin cu vaporul pe acolo și pentru această concluzie am fost nevoiți să plătim aproape 1 miliard de euro. Sigur că a fost o nouă țeapă dată românilor, așa cum țeapa o reprezintă și achiziția de armament la prețuri supraevaluate, dar care niciodată nu ajunge în România. Pentru că Exxon avea interesul să blocheze exportarea gazului din Marea Neagră, am fost șantajați să plătim 1 miliard de euro pentru ceea ce noi am cedat gratuit. Acum cedăm iar gratuit către companiile austriece gazul din Marea Neagră, dar suntem siguri că exportarea nu va începe în curând și vom fi obligați din nou să plătim despăgubiri. Acum poate înțelegeți de ce România este o țară aparent bogată, dar românii sunt săraci. Avem zeci de miliarde de euro care pleacă numai către Austria, principalul beneficiar al resurselor țării. România a fost ciopârțită și împărțită, românii nu mai au deloc drepturi, ei au numai obligații.